ajutat foarte mult TikTok-ul, mai ales în perioada în care am fost arestat la domiciliu. Nu ți ascund faptul că urăsc TikTok-ul, dar să știi că m-a ajutat foarte mult în perioada în care am fost arestat la domiciliu. M-am intrat prima dată de curios și o să-ți spun acum ceva ce oamenii de acasă nu se vor aștepta, dar eu sunt un om transparent și totdeauna îmi place să fiu așa direct. Am intrat prima dată de curiozitate și mai ales de faptul că trebuia să fiu aproape cumva de oamenii mei de acasă. Fiind arestat la domiciliu, mi-era mai greu și trebuia să fac ceva, să fiu alături de această nouă generație. Și în momentul când am intrat, în vreo 5 minuțele am făcut vreo $3.000, ceea ce mi s-a părut foarte mult. Adică o spun cu toată sinceritatea, mi s-a părut foarte mult. Am spus, wow, trebuie să stau și eu aici. Cât ai câștigat cel mai mult din TikTok? Acum nu mai am nimic de ascuns, pentru că oricum ANAF m-a luat. Cu TikTok. Cu TikTok-ul, da. Păi am înțeles că se duc pe la toți. M-a luat, oameni buni, puneți-vă la adăpost că m-a luat pe mine și chiar mi-au spus așa, am luat balaurul și după balaur mergem și la puișori. Așa mi-a spus doamna de acolo de la ANAF, gen că a venit la cel mai mare și da. S-au făcut bani, s-au făcut